Mergem în Zhuhai, ziua 10, călătorie în viitor. Mamă, ce iubesc China! Cu energia mai ridicată sau nu? Picioare de urangutan cu unghii de tarantulă și cu coițe de porc. Găgă. Găgă, da? Titi și Găgă. Ni hao! Mamă, nu m-au salutat ăștia, mă. Mamă, cum bag un ceguleț acolo, ia! Oh. Mamă, ce apetisant! Și cam așa arată o masă corectă aici în China. Fii atent ce frumos verifică fiecare tastă. După un drum de 2 ore din Dongguan am ajuns în Zhuhai sau Zhuhai. E foarte ciudat de pronunțat, l-am auzit pe prietenul meu care spune Zhuhai sau Zhuhai în mai multe feluri, dar iată-ne, ajuns aici într-un oraș de 2 milioane de locuitori, un oraș mare al Chinei pe care urmează să-l vizităm mai mult sau mai puțin astăzi, pentru că avem de vizitat și tot felul de fabrici. Nu-i așa, Alex? Care nu bău cafea, nu-i destul de trezit, uitați-vă, e low energy, dar compensez eu cu energia mea asta nebună de dimineață de aici din Republica Chineză. Hai să mergem mai departe să vă arăt în ce restaurant vom mânca astăzi. Un restaurant, Paul, ești pe energia mai ridicată sau nu? Picioare de urangutan cu unghii de tarantulă și cu coițe de porc. E un restaurant european. Da, este un restaurant. This is a European restaurant where we're going right now, right? Se numește Western Style. Western style? Western. But it's with the European food, right, Bruce? Alright. Oh, there we go. Scuzați-mă, m-am luat așa engleza puțin, dar avem frumos o sushi, o aripioară. Suntem destul de hype pentru Suntem destul de hype, credeți-mă. De asta mi s-a ridicat așa un pic nivelul energiei. Suntem destul de hype pentru că mergem să mâncăm mâncare normală. Sperăm. Ia să vedem ce avem aici. Iarăși mă simt ciudat că filmez prin diferite locuri mai nu știu, dar o fac. YOLO. Ni hao. Da, mă, nu m-au salutat ăștia, mă. Am zis ni hao, nu m-au salutat, dar s-au uitat așa și o râs. Aici e lumea un pic mai elegant, o să trească totuși să opresc camera. Da, dar fii atent că revin să vă arăt cu ce mâncare avem. Și pentru că suntem aici o să încercăm pentru început aperitivul. Avem aici este un chips de crevete, da? Care... E bun. Așa, mergem mai departe cu ceva obișnuit aici, și anume pui cu susan, care nu este picant. Mare atenție, nu este picant. Ceva foarte surprinzător. This one is really good. Și ca să trecem un pic mai departe în cultura chinezească, ceaiul este un aliment foarte des întâlnit aici. Priviți numai cum se servește. Sunt niște păhărele, acolo este o lumânare care îl ține cald și aici Paul, care îl gustă, cu porumbelul ăsta aici în față, cu ciocul. Uite, uita la el. Cum e ceaiul? Pare a fi cu... E de fructe și foarte aromat. Bun. Noi ne porcim aici cu acest crispy wannabe, cu cartofi franțuzești, Alex la fel cu niște aripioare. Așa că vă rog, nu mă condamnați, am încercat toate prostiile aici în China, dar chiar suntem oarecum fericiți că am prins un restaurant care are mâncare europeană, ceva mai, nu știu, normală să zic așa, pentru că mâncarea chinezească e mâncare chinezească și mâncarea chinezească din România e mâncare chinezească din România. E două chestii total diferite. Hai să ne bucurăm de această masă. Bărăbă. Ia uite, Alex, ce avem aici. Ia. A? Uite ce bine arată. Am dus pe stradă, l-am văzut pe unul pe stând direct. Am dat cu fata după el și... Mamă, ce apetisant. In Romania, no one eats pigeon. In Romania, no. Like good. Yeah? Cum nu, mă? Nu mâncăm porumbei noi. Mâncăm.
Și uite că am ajuns în sfârșit într-o fabrică de tastaturi și aici vreau să vă arăt mai multe inside-uri, să vă prezint un pic cum se face o tastatură de la A la Z. În momentul de față este un aparat foarte interesant care vă arată cum se pun switch-urile efectiv pe fiecare tastatură. E o mașinărie care din păcate acum este oprită, așa că o luăm de la cap la coadă și mergem la final, aici unde putem vedea, Paul, dacă poți să filmezi ecranul, literele sunt puse oarecum corectate, să vedem dacă sunt aliniate pe fiecare tastă. Uitați numai cum se vede, asta face aparatul ăsta, verifică dacă tasta e pusă pe fiecare tastatură și aici avem rezultatul final. Așa arată o tastatură finală cu toate legendele puse exact așa cum ar trebui să fie corect pe fiecare tastatură. Se aliniază aici frumos fiecare plate și fiecare chestie. Hai să vedem ce face aici băiatul ăsta. Practic ia fiecare PCB, uitați numai câte îs și priviți cum pune foam-ul pe tastatură. Ăsta este rezultatul sunetului de calitate de pe o tastatură. Datorită acestor chestii, tastatura sună mult mai bine, pentru că pune acele chestii care sunt făcute dintr-un foam, priviți cum le aranjează și le pune mai departe, iar mai apoi vine chestia asta de aici, pusă peste tot plate-ul. Hai să vedem ce mai avem. După ce am trecut prin toată fabrica și am văzut oarecum chestii, cum sunt puse fiecare componente pe fiecare tastatură, am ajuns aici la final unde spuse, uite Paul, de exemplu, aici sunt toate PCB-urile, sau mă rog, cred că o parte din ele, aici sunt plate-urile, case-urile, toate sunt pregătite pentru zona de storage, pentru că într-o altă hală toate piesele astea vor fi puse oarecum cap la cap și va ieși tastatura finală. Spre exemplu, asta de aici sau astea de aici, dacă vrei să le filmezi, astea sunt un badge pentru un client oarecare, din câte am înțeles, din Coreea de Sud, nu? Cred că din Coreea de Sud. Aici avem mașinăria despre care vă vorbeam cu switch-urile. Practic, mașinăria asta, ce face ea, este să pună switch-urile pe plate. Se pune plate-ul în mașinărie, iar mai apoi vine switch cu switch băgat în acest plate. Hai să vedem cum funcționează. Ia uitați cum intră fiecare switch. Din câte se poate observa, cred că e cam un switch pe secundă, să fie cam un switch pe secundă care intră pe fiecare locșor de genul. Uite. Tastatura aia de acolo, plate-ul ăla, e un plate de 100%. Asta înseamnă că sunt aproximativ 104 taste, dacă nu mă înșel. Și practic în aproximativ 2 minute tastatura aia, plate-ul ăla ar trebui să fie umplut cu 104 switch-uri. Și ia uitați cum în 2 minute avem frumos aici 104 switch-uri pe un plate. Și chiar putem face și un sound test, nu? Ia uite. N-avem ce sound test să facem pentru că sunt switch-uri silent. De asemenea, aparatul ăsta, hai să vă explic ce mai face el. După cum vedeți, tastatura îi băgată în chestia aia și acum dacă filmezi, fii atent ce frumos verifică fiecare tastă dacă funcționează sau nu. Și uite așa, tasta a funcționat, literele sunt centrate și la final tastatura, după ce mai e ștears un pic, îți puse peste restul și avem totul funcțional. Am terminat cu fabrica care face tastaturile și am ajuns la una nouă, chiar aici în spatele meu. Clădirea ce o vedeți aici e doar un etaj, atenție, un etaj, toată clădirea asta mare face tastaturi din aluminiu. CNC-uri, aluminiu, CNC, da? die casting, da. Exact. Și ca să facem video un pic mai interactiv, înainte să intrăm în fabrica asta, vine un polițist către noi, un pic suspect, așa, da. Înainte să intrăm în fabrica asta, vreau să vă spun, să răspund la un comentariu pe care l-am primit în video trecut, și anume cum se spune la frate. Facem un pic mai interesant, nu numai cum se spune la frate, frate mai mic și frate mai mare. Frățiorul meu mic aici este Titi. Titi, da? Și eu sunt Găgă. Da? Titi și Găgă. Asta vreau așa să împărtășesc frate cu voi. Mare, și... frate mic. Exact, frate mare și frate mic. Frate nici nu știu cum îi zice, sincer. Nu știu. Știu numai asta, Didi și Găgă. Titi și Găgă. Da, așa că dacă aveți și voi orice fel de curiozitate legată despre China, nu numai cum se zice, orice fel de curiozitate, lăsați aici în comentarii și eu o să răspund la video următor. Hai să intrăm în factory, am vrut să zic, în fabrică. Și înainte să intrăm în fabrică și așa ne arată o tastatură care-i, bă, băiatule, ce vorbești. Aluminium
here. low profile, De aluminium part. care sună excepțional, efectiv superb. Mulțumesc! Continuăm drumul prin acest warehouse, încă n-am ajuns fabrică. Asta e doar depozitul, e incredibil de mare toată hala asta. Uite cum se vede și de pe geam. Tocmai ce am prins pauza, e bine că am prins pauza, că e liniște și ok. Toți muncitorii merg să mănânce, ați văzut acolo jos. Și după încă 2 ore de vizitat fabrica și de stat la negocieri, cred că o să ajungem la un numitor comun cu fabrica asta de aici și suntem foarte entuziasmați de treaba asta. Abia aștept să vedeți ce urmează în viitorul apropiat. Gata cu vizitele cu fabricile pe ziua de astăzi. În momentul de față ne îmbarcăm în mașină și urmează să mergem să mâncăm. Pam, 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 pam. Mamă, ce iubesc China! Bă, ce frumos e! Ce frumos e! Orașul Zhuhai este în spatele meu. Are undeva la 2 milioane de locuitori. După cum v-am spus și la început de video, mă bucur că am ajuns aici. E absolut genial locurile prin care am trecut cu mașina. În momentul de față suntem cu niște prieteni, mergem să mâncăm la un restaurant de aici. O să vă arăt cum arată restaurantul de aici, de la astea 2 turnuri, pe care în momentul de față nu le văd, că nu le văd de asta. Gen, acolo, peste. Mergem la restaurant să mâncăm pentru că suntem rupți. Am umblat ceva astăzi și am călătorit mult cu mașina. China e mare, e foarte mare. Revenim pe parcurs cu mai multe chestii. Chestia asta aș vrea să o încercăm. Nu te speria, nu te speria. Opa! Știi ce e asta? Surprinzător sau nu? Să știi că nu-i pigeon, deci nu-i porumbel. O zis că îi chicken from Macau. Chicken, numai Pui la rotisor. Pui la rotisor, cum ar veni, da? Uita să-i tai capul, o dat un pic cu pensul acolo cu ulei, să arate mai bine. Nu o curăț, adică e curățat, adică e așa, cred că... Mănânci tu cioco, așa-i? Cioco? Da. Mamă, cum bag un cioculeț acolo, ia! Încercăm una din asta, ce zici? Merge? Hai să vedem. Tocmai ce am ajuns la restaurant și am primit aici un cadou pe care vreau să vi-l arăt. Doar că tocmai ce am aflat o chestie, și că în Europa și în America este foarte frumos și civilizat să deschizi cadourile în fața celui care îți oferă cadou. Ei bine, aici în China, tradiția spune că nu este frumos să faci lucrul acesta și că ar trebui să deschizi cadoul acasă. Așa se face aici, așa vom face și noi, deși chiar aș vrea să știu ce am primit de la prietenii noștri de aici din China. Ăsta e cadou, dar o să-l deschidem când ajungem la hotel. Încă o chestie super interesantă aici în China e că de fiecare dată când mergi la restaurant, ai comandat, comanzi de pe telefon, nu la ospătar, comanzi de pe telefon și înainte să-ți aducă orice preparat, îți aduce frumos bonul cu tot ceea ce ai comandat. Ți-l pune pe masă, îți aduce, de exemplu, frumos o bere. Îți aduce berea, pune pe masă și vine frumos cu pixul, taie peste bere. Aici, de exemplu, o tăia peste, nu știu ce o tăia, dar mă rog, înțelegeți voi, o tăiat peste bere, peste cola, peste ceai sau ce-o mai adus, da? Și au rămas aceste preparate. Astea urmează să le primim. Chestia asta o fac chinezii ca să nu uite sau nu știu, ca să le fie mai ușor. Ăsta e sistemul, oricum ne adaptăm, dar mi se pare chiar interesant și fain. Datorită chestia astea cu bonul, pentru că ne aduce chestia așa pe rând, diferența față din România, Europa, peste tot, e că la noi, când e gata mâncarea, o aduce toată deodată, să mâncăm toți împreună deodată. Dar aici, dacă, de exemplu, uite acum, s-a adus desertul, că ăsta a fost gata primul, pancakes. Pancakes a fost gata, l-a adus, băiatul l-a bifat. Și uite, de exemplu, acum a venit mâncarea 2, iar aici taie următoarea chestie de pe listă. Nu știu ce a venit exact, dar vă spun sigur că nu-s crispy. And what's this exactly? It's scallion pancake. Scallion pancake. Ok. Legume cu vită, nu? Asta arată bine. Cum e? Super.
super, super fragedă carne, peste tot. Mamă, ce ne ospățăm pe aici. Ia uitați ce avem. Tempura shrimp, cred. Frige. Nu știu că... Bomboț. Da. Ia-ți farfuria, mă, ia-ți stai pe... Yeah, sorry. Acolo avem un orez cu bacon, care e al lui Alex, dar va fi a tuturor, care arată bine rău. And here, what is this exactly? What's this? Tofu. Tofu? Ah, brânză tofu. Arată bine. It's hot? I don't know. Oh, ce fac tofu. Frige. Eu nu mai spun că frige. Dar bun. E bun. Și când v-am spus că se mănâncă mult orez, se mănâncă mult orez. Avem și aici 2 boluri, și acolo un bol, și la Paul un bol, și aici la mine unul. Bun, și cam așa arată o masă corectă. Aici în China, extrem de mulțumitoare. Tofu, orez, foarte mult orez, vita lui Paul. Alex acolo a avut ceva crispy, ceva con, porumb. Eu la fel, aici farfurioara mea. Îmi e greu să zic asta, dar îmi pare tare rău că am lăsat atât de multă mâncare. Nu noi am comandat, sincer să fiu, chiar n-am vrut să facem asta. E risipă de mâncare, dar oaspetele, gazda noastră a comandat atâta. Îi mulțumim frumos pe această cale și așa. Și ca să vă faceți o idee cam cât costă mâncarea asta de aici, este aproximativ 100 de euro, 500 de lei pentru tot ceea ce am mâncat. 500 de lei pentru o asemenea masă este nimic. 5 persoane la un restaurant de lux oarecum în mijlocul Zhuhaiului. Aici în China este wow, gen în Europa o astfel de masă ar fi minim 500 de euro. Aici suntem chiar în regulă. Un super episod și vă mulțumesc frumos pe această cale că l-ați vizionat. Dacă apreciați acest content, călătorie în viitor, mă invit să dați un subscribe și like și noi ne vedem mâine la aceeași oră, la ora 10, cu episodul 11.